Eu sunt Kitty, iar cu mine se află Andreea. Da, Adică eu sunt oricum, ea se află cu mine. Și astăzi vom filma un coleg din Anglia, care este cam mic. Da, noi am crezut că coletul e foarte mare, însă se Dar totuși sunt produse bune. Avem două de la DAF, unul de la Garnier. Hai, eu să prezint la două, Garnier. tu două și să prezentăm amândouă. Da. Bine, încep El are de la DAF, iar eu de la Nivea. Da, ce mișto să nimerit. Aceasta cred că este o cremă de la... E din Anglia! Aceasta este, cred că este o cremă pentru mâini. Nivea Softy, nu știu, scrie în engleză sau în ce scrie. Are 75 de ml și cred că e o cremă pentru mâini. Nu știu. O să vedem acum și cum miroase. Îmi place foarte mult cum miroase. Nu miroase o prăcite. Serios. Așa simți tu? Da. Acum de ziua. Îmi place. Da. Se simte alt miros. Cine știe ce miroase ea? Da, este, cred că este cea originală, miroase chiar foarte bine și cred că hidratează, mai ales că cel de la Nivea hidratează și din Anglia. Acesta cred că este de la, deci este de la DAV, vedeți? Cred că e un șampon. Cred, nu. Ba da, asta e șampon. Nu, asta e șampon. Asta e șampon. Acesta eu credeam că e gel. Cred că e gel de duș. Da, Este șampon asta. Se vede că e șampon. E șampon, da. Nutrativ. Ia, Și vreau să așteptăm văd câte cum era. mililitri are. Câte mililitri are. Trebuie să filmăm. 250 de mililitri. Este 250. Da. Cum miroase? Ea miroase prima. Ca șamponul. Da, miroase ca un șampon. Exact Ți-am ca zis eu că e șampon. Dar miroase foarte Exact ca frumos. șamponul, de serios, exact ca Și șamponul. cred că o să fie bun pentru păr, pentru că și cel de la DAV este bun. Acesta cred că este o loțiune de corp de la Nivea, cred, cu trandafiri dulci, cred. Are 250 de mililitri și mi se pare că un gel de duș sau o cremă de corp. Da, e posibil să fie gel de duș sau Da, e cremă de de corp. gel, ăsta e gel de duș. Stai, o să ia puțin pe mână. Scuzați-mi dacă nu vă place asta, dar... Asta e gel de duș. Și te-ai făcut pe mână. Da, acesta este gel de duș. O să o pauză. Acum camera e în mâna lui Cristiana pentru că eu sunt ăla. Da, În acesta mâna este lui gel de Kitty. duș. Și miroase foarte frumos. Să se vadă numai asta. Bine. Și miroase foarte frumos. Că mai miroase mâna mea, trandafiri sau ce miroase. Este foarte bun. Ai cred că dat pe este- telefon. Da. Ia. Deci este foarte bun, îmi place. Acesta nici Ai, ea am- nu știe, dar nici eu nu știu ce Eu este. aș crede că ăsta e un șampun din ăla, cu balsam de păr în el. Cred că este doar balsam de păr. Da, Câți mililitri are? Are 200 de mililitri. Are 200 de mililitri. Ia să vedem cum miroase. Stai, dacă îl desfac eu. Nu, da. Ține camera puțin. Ține camera de fapt. Dar nu câți ia. Ia, uite, des prezentăm. Nu vreau și eu. Păi miroase iar pe prezinți. Da? Este galben, cum ați văzut? Cum miroase? Stai că nu se miroase. O să miros și Ah. eu. Nu știu ce este. A ieșit pe afară. Miroase Nu știu. Asta e balsam. Când îl iei în mână simți, ia. Ia. Atinge-o leacă. Ia. Da, asta e Ia. balsam. Freacă două degete. Asta e balsam de păr. E balsam de păr ăsta. Balsam de păr. Este balsam. Și eu. Noi nu știm pentru că sunt din Anglia și... De fapt, nici nu scriu pe ele. Bine, ăstea de la noi scriu, dar în română se scriu în engleză. Acesta cred că e parfum. Nu, asta este ulei. Nu vezi că scrie Unde scrie? e gran. Nu mă, scrie hai... Da, oil, scrie oil. Păr, e oil. tratament. Hai, Nu, un tratament pentru păr. tratament. Da, asta e un tratament pentru păr. De asta este un ulei pentru păr. Da, este de ulei la or- argan. Da, ulei Da, organic păi eu era. ți-am zis că este ulei pentru Ah, ulei, dar da, este pentru ulei. păr. Este ulei pentru păr. Sunt curioasă când Nu deschis vrem. asta, cum se vede. Nu vreau. Da, chiar. Ia, ține tu, Cristiana. Da, să vreau să Ține tu, deschid. deschid eu că e ulei. Și ce? Kitty. Hai pe bune, hai, Kitty. Și tu miroși prima. Nu vreau să deschid. Ai grijă cum mă deschizi, că te mănâncă Amalia.
Ce mănânc eu și mama mea. Ce Ne fel arată vedem pe capacul, capac? dar e alb. Poți să miros ea. Cred că nu miros bine. Ah, miroase a mir. Nu miroase mir. Ba da, mirul meu așa miroase. Ba da, A mir miroase. asta miroase a mir și a șervețele. Nu, a mir. Umede. Și șervețele umede. Da, și șervețel. Da, miroase Da, foarte dacă bine. miroși și așa, mă rog. Cred că este hidratant până la în cutie. Postează, cine postează? Că am auzit la mine. Este foarte bune. Bine, Mi-e și place acestea foarte, au cred. fost produsele de Deci la să vi le prezint și acestea de la Nivea și acestea este de la Gragan. Era scadă. Gran. Asta este de Gragan. la... Nu știu. Aici scrie. În Nu fine. știu, scrie în alt. Și deci să prezentăm încă o dată cremă de mâini și de față, cred. Acesta este un gel de duș. Acesta e șampon și acesta e balsam, iar acesta e ulei. Este uleiul de păr. Da. Acesta Sper a fost că- pachetul din Anglia Anglia. și sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, like, nu uitați, like. Și vă abonați, comentarii și aș vrea ca în comentarii să-mi scrieți și mie niște provocări ca Aș vrea să același vă, cu să vă mare. abonați la canalul meu, care este Acum este Xana Necoleta sau nu și mai, ori Cristiana Nicoleta o să vă apară, ori Kitty Vlog, Kitty pentru Vlog. că, na, Da, v-am pupat și ne vedem. Tura care vine. Pa, pa! vă pup!